și am pornit. Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Bă, ce o avea? Așa. Azi o să avem aproape cel mai opesit. Adică avem, deci, pentru versiunea pentru acest seed este 1.21.10 și în prima dată aveți un ce o aveam, mă? Ce o aveam? Uite. Aveți un Ruin Portal pe care l-am făcut eu când m-am jucat și aveți un Village, deci unul la mână, deci un Ruin Portal, un Village. După, dacă mergeți încoace, aveți încă un Village aici. Da. Așa. Dacă mergeți sub pământ, aveți. Stai când mai găsesc. Bă, unde era? Deci, aveți un... cum se numea ăla? Bă, Nico. Da, un mineshaft. Uitați cât de mare îi. E gigantic. Așa. După, mai era unul, dar nu mai știu unde. Bă, unde e al doilea? Nu mai regăsesc pe al doilea, dar bravo, mă. Bro, nu mai găsesc pe al doilea. Unde era, mă? O mină gigantică. Mega mine. Așa. Dar unde era, mă? Ăla. Că știu că mai era încă unul. Uite. Deci, uitați-vă. Aici, partea asta și aici. Și dacă vrei să veniți, eu mă pun aici. Că e așa. Mă duc în sus și o să fie fix aici. Deci fix lângă satul acesta. Săpați aici și dați de ăsta în jos. Ăsta e cel mai opesit. Aproape. Mai era o corabie, dar nu mai știu eu unde. Aveți un village, două villageri, un ruin portal și un ăsta. Două date. Bun. Cea mai tare chestie. Nu? Seed-ul este acesta. Ioi, să vede până acum. X-Ray, versiunea 1.21.10 și atâta. Pa, pa, ceau, ceau. Gata.